este ora 5 fără un sfert aproximativ. Bucureștiul e încă liber la ora asta, lumea doarme. Iar noi încercăm să ajungem astăzi la Chișinău cu un Golf 4. O mașină de aproximativ 1000 de euro. Sperăm că totul va fi bine și o să fie frumos. Revin. Am ieșit din București, ne îndreptăm spre Ploiești. Totul e ok, mașina funcționează, avem benzină. Mergem înainte. Suntem la o trecere peste calea ferată. Așteptăm să treacă trenul. E cam urât noaptea. Vine trenul. Cred că are 25 la oră, dacă cum se mișcă. Are greutate mare, cine știe. Acolo e trenul. O locomotivă rătăcită. Stăm de 10 minute aici pentru o locomotivă. Asta e. Răsare soarele. Se vede frumos. Superb răsăritul. Și dacă se vede bine, dar în realitate e mult mai frumos. Ce să zic? Stați aproape. Dacă vă place, dați un like, un subscribe și urmăriți-mă în aventură.
suntem încă în Buzău. Nu e prea multă lume pe stradă. Nu tot se trezesc așa ca mine cu noapte în cap. Dar vorba aia, cine se trezește de dimineață, doarme mai puțin. Semafoarele sunt toate pe roșu aici la Buzău. Multe camioane și șoferi foarte grăbiți. Am mai fost de mult prin partea asta și uitasem cât de rău se circulă, să zic așa. E de înțeles atâta timp cât nu ai o autostradă și trebuie să parcurgi sute de kilometri să ajungi undeva în Moldova, trebuie să mergi mai tare, altfel faci o săptămână. Dar poate, poate o să fie și autostradă. Sărat. Ce tare. Am trecut de Buzău de mult, aici era Râmnicu Sărat. Stânga și pe dreapta. Avem 34 de kilometri până la Focșani.
consum al mașinii, sunt curios cât de mult mănâncă la drumul ăsta. De obicei asta e mașina mea de mers prin oraș, la serviciu, drumuri scurte. Dar acum am zis, hai să te scot la o aventură până la Chișinău, în Republica Moldova. Acolo am înțeles că e interesant să cumperi vinuri, coniac, dulciuri. O să mă duc prin piață, poate ajung pe la târgul de vechituri. Am de stat două nopți, două zile, a treia zi ne întoarcem. Chiar sunt curios. Mâncarea, mă zic că e bună acolo și înțeleg că la mâncare prețurile sunt bune, chiar mai bune decât la noi. O cunoștință care e din Chișinău mi-a făcut așa o listă cu magazine, cu locuri pe care aș putea să le vizitez în Chișinău. O să le luăm pe rând. Am propus să mă deplasez mai mult pe jos în Chișinău, să las mașina în parcare și înțeleg că oricum orașul e destul de mic și ce e de văzut poate fi vizitat la pas. Vremea sperăm să fie bună. Bună dimineața, soare! Sper să rămâneți pe canal, pe vechi și nou, și să dați un like, poate și un subscribe, și să mă urmăriți în călătoria asta. Dacă vreți să mă întrebați ceva, puteți să scrieți în comentarii. O să încerc să vă răspund. Adică sigur o să vă răspund, doar că probabil la sfârșitul zilei, când ajung la cazare. Da, apropo de cazare, am găsit un apartament pe Booking, destul de central. Sper să fie bine. Limbarea asta era bine să fi făcut-o cu cineva, să mai am vreun companion, cum se spune. Dar că dintre cunoscuții mei n-au putut să vină niciunul, ba că au treabă, ba că nu pot, ba că diverse motive, și atunci am hotărât să plec singur. Și e ok.
frumos soarele la ora asta. Mașina se simte bine la ap, în jur de 100 la oră. Destul de durată dacă te duci mai sus. E cu 5 trepte, motorul de 1.4. Acum am 100 și un pic și 3000 și un pic de ture. Dar nu mă grăbesc nicăieri, mergem ușor, ajungem în regulă. Să ne bucurăm de drum. Acolo o statuie frumoasă. Nu știu dacă o vedeți. Intrăm în Dumbrăveni. Și am 22 de kilometri. Am schimbat de curând distribuția mașinii. Chiar m-am gândit că dacă plec la drumul ăsta cu ea și nu știam dacă a fost schimbată, când a fost schimbată, să-i fac chestia asta, pentru că dacă, Doamne ferește, s-ar fi rupt cureaua pe drum, cred că se anula și plimbarea. Am zis să o rezolv și pe asta. În rest, văd că merge ok. Bine, nu e o mașină pentru pretențioși, e o mașină pentru nostalgici, așa cum sunt eu, că v-am zis, aveam 20 și ceva de ani și un coleg de-al meu mai înstărit omul la vremea respectivă și a cumpărat una nouă, un Golf 4 cu motorul ăla de 1.9, 130 de cai. Eu pe vremea aveam un Cielo, dacă nu mă înșel, și eram super încântat de Golful colegului, adică m-a lăsat să merg cu ea, eram, pur și simplu m-am îndrăgostit la vremea respectivă de Golful 4 și știi cum e, ce nu poți să-ți iei când ești mai mic, te faci mai mare și îți cumperi jucăria pe care n-ai avut atunci. Dar, în fine, trebuie să fii un pic așa mai nostalgic și un pic pasionat ca să mai cumpere așa ceva. Mulți oameni le consideră deja rable, băbuțe, cum vreți să le spuneți, îmbătrânite. Dar mie îmi place, e destul de confortabilă mașina și pentru mine are și o valoare asta sentimentală. Nu mă interesează ce cred alții, că mă văd așa cu ea pe stradă, dar e distractiv să conduci. Uite că putem să facem și depășiri, așa, cu atenție.
camioane. Și e ciudat drumul ăsta cu banda asta, jumătate, cum se numește, nu pot să-i spui altfel, jumătate de bandă. Mulți merg total pe ea, alții merg cu două roți pe dreapta, două roți pe stânga. Și trebuie să fii atent la fiecare manevră. Unii vin foarte tare din spate, te presează, te aruncă în șanț de ce-ți fac. Facem loc unui domn cu BMW. Urechești. Întreb câteodată cum s-au pus numele localităților în trecut, atunci când s-au pus ele. Cred că a fost distracție. A zis, bă, voi o să vă numiți Urechești, de exemplu. Și nu știu, fi fost cineva care avea urechi mai deosebite sau nu știu, ceva legat de urechi. Petenia, cine știe cine era atunci. Am ieșit repede din Urechești. Vedem în ce intrăm acum. În ce localitate.